Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Suntem la pădure pentru că a început sezonul ciupercilor. Dacă a început sezonul ciupercilor, eu trebuie să fiu nelipsit din pădure, pentru că pe mine întotdeauna m-a fascinat această lume uimitoare a ciupercilor, o lume invizibilă, o lume care aduce foarte mari beneficii habitatelor acestea naturale în care găsim diferite arbori, arbuși și așa mai departe. Iar astăzi vreau să vă fac vedetă gălbiorul, pentru că este un burete care apar între primii și are o valoare gastronomică foarte mare. Sper să-l găsim azi. El crește în general în locuri umede și crește foarte bine atunci când plouă foarte mult, cum s-a întâmplat și în acest an. După cum vedeți, eu sunt într-o pădure de amestec, o pădure de șleau, pentru că pădurile de șleau astea sunt niște păduri de amestec. Predominant aici întâlnim fagul și prezența fagului reprezintă că noi suntem într-un loc răcoros. Și tocmai de aceea am venit să caut acest gălbior, să vedem dacă îl găsim, să vă povestesc câte ceva despre el, pentru că m-am gândit, dacă tot am un punct forte în această lumea ciupercilor, să vă explic foarte multe chestii despre diferitele specii de ciuperci pe care le putem găsi în aceste păduri, pentru că exact în această pădure în care ne aflăm acum, în urmă cu câțiva ani de zile, am găsit un grup de turiști care avea o plasă cu ciuperci și m-au întrebat: cunoști ciupercile? Da, le cunosc. Te poți uita, te rog frumos, să vezi ce e în plasă la noi? M-am uitat acolo și am observat că avea foarte multe ciuperci care erau toxice, care puteau fi nocive pentru organismul nostru, și am întrebat: dar de ce le-ați adunat dacă nu cunoașteți foarte bine? Păi ne-am gândit să le gătim, ne-ați făcut un bine și așa mai departe. Și încep cu primul sfat din lumea ciupercilor: niciodată nu consumați ciuperci, bureți sau orice alte plante pe care nu le cunoașteți din habitatele naturale. Documentați-vă foarte bine și abia atunci puteți ajunge să le consumați fără probleme. Dar până atunci, haideți să căutăm gălbiorul nostru. Și astfel, pentru a avea șanse de reușită în căutarea acestor ciuperci, acestor gălbiori, urechiușa babei, cum se mai numesc în anumite zone ale țării, trebuie să căutați zone care prezintă un strat foarte mic de frunză, zone umede, așa cum am spus, și cel mai important, să fie fagul prezent, pentru că acolo cresc cel mai intens. Dar ei cresc de o altitudine de 200 de metri până la o altitudine de 1200 de metri în funcție de sezon. Deci ei încep vara de vreme, începutul lui iunie, chiar sfârșitul lui mai, să crească în zonele mai joase și după aceea treptat până la sfârșitul lunii septembrie vom găsi la altitudini mai mari în pădurile de amestec cu rășinoase. Ia să vedem, am găsit aici ceva bureți, dar nu sunt comestibili, uitați-vă aici. Așa cum am spus, este foarte important să consumați doar ciupercile pe care le cunoașteți, pentru că unele dintre ele pot fi foarte toxice și pot fi confundate ușor cu specii comestibile, iar acest lucru este foarte periculos, pentru că cunosc situații în care pur și simplu mănânci azi și peste 2 săptămâni, când mergi la un control că ți se face rău, medicii nu mai au ce să-ți facă. Dar ia ce am găsit noi aici, uitați, am găsit gălbiorul, se vede undeva acolo, merge să-l luăm, dar până atunci ia. Am găsit o altă ciupercă, nu după ea am venit azi, dar haideți să vă prezint și pe aceasta. Este vorba despre Boletus edulis. Este o specie de hribă, mitarcă, le mai spunem noi în anumite zone ale țării. Sunt niște ciuperci comestibile cu valoare gastronomică foarte mare. Cum le recunoaștem și cum le deosebim foarte ușor? Este foarte simplu, ne uităm să nu prezinte urme de roșu pe tulpină, pentru că poate fi confundat foarte ușor cu Boletus gypsy, hribul țigănesc, și acela este toxic. Ce este foarte special la ciupercile acestea, la Boletus în general, este că nicio specie din familia Boletus nu este mortală. Vă poate face foarte mult rău unele specii, dar niciuna nu este mortală. Aceasta este o specie de micoriză, adică Micelius primar, miciolul de sex feminin, trăiește pe rădăcinile copacilor, au o relație de simbioză intracelulară, iar această ciupercă ajută pomul oferindu-i substanțe ușor asimilabile, iar pomul îi oferă la rândul lui alte substanțe ușor asimilabile pe care nu le poate face roș ciuperca. O să vedeți că o rup cu mâna, pur și simplu, că o scot din pământ, și fac acest lucru exact pentru că v-am spus că ea este o ciupercă micoritică și nu contează dacă o luăm cu cuțitul sau pe cuțit, cum se spune, sau nu. Cel mai important
cele mai bune, cele mai comestibile este să aibă alb în partea aceasta de jos. După cum vedeți, piciorul este mult mai gros, textura ei este una fină. Pe tulpină puteți întâlni puține escoriații, dar acest lucru nu este o problemă. Și cel mai ușor de a deosebi un hrib care este toxic de unul care nu este toxic este după o anumită particularitate. Veți rupe puțin dintr-un colț, exact cum am făcut și eu aici, iar în 3-4 minute acesta va trebui să își schimbe culoarea. Dacă își va schimba culoarea, acesta este toxic în 90% din cazuri. Dacă nu își schimbă culoarea timp de 10 minute sau între 2 și 10 minute, atunci este teoretic bun de consum. Totodată prezența melcilor, a diferitelor găuri de insecte făcută, înseamnă că buretele este unul în regulă. Pe acesta l-am găsit întâmplător, o să-l iau pentru că o să-l gătesc și pe acesta. Iar uitați, chiar aici lângă am găsit o altă specie de boletus și pe aceasta o să o iau de asemenea doar ca să vă arăt cum oxidează pur și simplu. Nu este una mortală, dar este una care nu este bună de consum. După cum observați, coloritul ei este puțin mai aprins, iar acest lucru nu indică o particularitate de a fi consumată fără probleme. Iar după cum vedeți aici, după cum observați, ea deja a început să își schimbe culoarea. Vedeți? Iar acum haideți să mergem la vedeta noastră de azi. Gălbiorul, urechiușa babe. Este un burete, uitați, aici este un burete din familia Cintarellu, se numește, și are niște particularități aparte. În primul rând este foarte bun, este foarte gustos, se poate face chifteluțe din el, se pot face omlete, se pot face o grămadă de preparate, este extraordinar, merge la oțet, merge cu usturoi, merge rasol, merge în orice fel, are o valoare gastronomică foarte mare, dar și una comercială. Culegătorii de ciuperci pe care îi găsim în diferite zone ale țării și care se ocupă cu treaba asta, reușesc să facă niște câștiguri destul de consistente după urma acestor bureți, și anume a gălbiorilor. Imediat o să vă arăt particularitățile, dar ei vor crește întotdeauna, exact cum vedeți aici, în buchete. Vor fi mai mulți. Și haideți să vă arăt o particularitate. Observați, acesta este puțin mai galben, iar acesta este puțin mai deschis la culoare. Vedeți? Ei bine, există o explicație. Acești gălbiori numără vreo 80 de soiuri, dacă nu mă înșel. Aceștia sunt niște gălbiori de mușchi, cum s-ar spune, în particularitatea noastră din Muntenia, adică ei sunt mai colorați puțin, vor fi mai galbeni, de un galben mai aprins, sunt mai gustoși și sunt cei mai căutați pe piață. Ei fiind niște gălbiori de mușchi, nu vor crește foarte mari, deci aceștia care au colorit foarte puternic nu vor crește niciodată atât de mari ca aceștia pe care îi întâlnim aici. De asemenea, pot să-i culeg fără cuțit, pentru că ei tot o specie de micoriză sunt. Și haideți să vă arăt puțin particularitățile lui. Vedeți? Este de o culoare galbenă. Cresc în general în buchetare, exact cum observați aici, și au niște margini crețe întotdeauna. Observați, deci toată suprafața buretelui este creață. Lamelele sunt prinse de tulpină și întotdeauna vin în prelungire spre jumătatea, spre terminația tulpinii. Aceasta este o particularitate a gălbiorului. Haideți să-i adunăm acum, să vedem ce vom face cu ei. Uitați, mai sunt câțiva și aici. Îi voi aduna, îi voi lua cu mâna, nu îi voi lua cu cuțitul, așa cum am spus, pentru că nu este nevoie. Observ că mai sunt și câțiva pui aici și voi putea veni și peste câteva zile. Uitați și puiilor. Ca valoare comercială, prețul se situează undeva între 20-25 de lei în perioada când încep ei să apară, adică sfârșitul lui mai, jumătatea, începutul lunii iunie, și după aceea, în funcție de cantitățile care se găsesc pe piață, ajung să coste undeva în jur de
6-7 lei, 4 lei, 3 lei pe piața de consum. După cum vedeți, mai avem și aici câțiva. Aceștia nu sunt buni pentru că au fost călcați de animale. Îi vom lua pe aceștia. Uite, avem și unul foarte bine camuflat aici, ia să-l vedeți. Trebuie să, când culegeți ciupercile, trebuie să mergeți foarte încet, să fiți foarte atenți. Uite, observați? Așa cum v-am spus, el a fost foarte bine camuflat. Eu de fapt și de drept sunt în trecere prin această pădure. Ia, mai avem unul aici. Și am zis, dacă tot sunt în trecere, de ce nu aș verifica dacă avem gălbiori. Dar nu-mi vine să cred, uite, tocmai am văzut alții în altă parte, să mergem să luăm și pe aceștia, după aceea voi strânge, ia uitați că sunt aici, voi strânge, mamă, de-au, și în partea aceea acolo, uitați că sunt. Observați? Și aici. Și îi voi lua după aceea pe toți. Uitați. Oh, ce de sunt. Ia uitați. Ah, incredibil. Avem și două specii de rusulă aici, se numesc roșiori, le spunem noi în zonă. Îi las să crească pentru că astăzi nu o să-i consum. Sunt niște bureți comestibili cu o valoare gastronomică acceptabilă, sunt foarte gustoși, sunt foarte ok. Da, ia uitați cât sunt și în acea parte acolo. Să mergem să-i adunăm pe aceea mai întâi pentru că ia uitați și aici undeva. Ia uitați că sunt. Întotdeauna, nu știu, la ciuperci eu sunt un norocos, aș putea spune așa. Să bag cuțitul pentru că nu am nevoie de el, așa cum am zis. Dar mă fascinează și știu că și dumneavoastră vă place acest lucru și chiar dacă nu aveți puterea să mergeți la pădure, să faceți aceste activități, măcar din fața micilor ecrane, prin intermediul acestor videoclipuri pe care le fac eu, puteți veni cu mine și vă puteți relaxa. Uitați că sunt de frumoși. O altă particularitate a gălbiorilor este că aceștia nu prezintă atac de larve foarte intens, adică, așa cum se spune pe la noi, nu vor fi atacați de vieri. Uitați, pot să spun că este totuși o anomalie. Acest gălbior ar trebui să fie unul de mușchi, așa cum am spus eu, dar a crescut extraordinar de mare. Coloritul lui este unul intens, dar în general, cu cât sunt hidratați mai bine, cu atât sunt mai colorați. Și acest aspect este unul foarte important. Da, gălbiorii într-adevăr pot fi o sursă foarte importantă de venit pentru cei care vor să-și rotunjească veniturile și cărora le plac natura. Și chiar o să fac câteva videoclipuri pe lângă acestea de ciuperci pe care o să le fac eu, prin care o să vă explic și cum puteți câștiga ceva bănuți din culesul acestor ciuperci. Sunt în arma cu o plasă, este o plasă de pânză pe care o folosesc. Ciupercile cel mai indicat ar fi să fie culese cu coșul, cu un coșuleț de nuiele, pentru că se deteriorează foarte ușor, dar puteți folosi și plase de pânză pentru că acestea nu vor permite ca acești bureți să se deterioreze, să se deshidrateze. La rupe acesta ca să vă arăt, uitați, aici a început să prezinte o porțiune maronie mai deschisă, iar textura lui este una mai ațoasă, dacă aș putea spune. Este un semn că acest burete este îmbătrânit și trebuie lăsat la locul lui și nu este foarte bun de mâncat. În schimb, avem pe ceilalți lângă care sunt destul de ok și pe care vom lua. Când eram tânăr, copil, am rotonjit veniturile pentru că nu provin dintr-o familie de oameni bogați. Mergeam la cules de bureți, în special la culesul gălbiorișilor și la culesul hribelor și făceam din chestia asta, nu reușeam să rotunjesc veniturile, să-mi iau și eu încălțări, să mai iau alte lucruri care îmi trebuiau la școală și bineînțeles să mai mănânc și eu ceva dulce sau să mai beau un suc, pentru că deși nu sunt prea în vârstă, am 37 de ani, pe timpul când eram eu copil, lucrurile nu erau chiar atât de roz și banii nu erau din abundență. Da, și acum este cam la fel, dar mulțumesc lui Dumnezeu, nu mai este nevoie să merg prea mult după ei ca să comercializez, deși mă încântă acest lucru și aș putea spune că mă fascinează. Îmi place foarte mult. Haideți să mergem să-i luăm și pe aceștia de aici,
să vedem dacă mai găsim ceva între timp. Eu cred că astăzi o să fac niște chifteluțe și o să am o rețetă foarte simplă, un stil de omletă cu gălbiori care se prepară în 10 minute și este delicioasă și cred că o să facem această rețetă să o gustăm, să vedem, să vă arăt și dumneavoastră, pentru că este o rețetă foarte rapidă. Acești gălbiori se pretează de asemenea și la oțet. Așa cum v-am spus, merg la orice, să minunați. Uite, deja am adunat, cred că 1 kg, cred că mie mi-este suficient pentru ziua de azi. Minunat, nu? Deja sunt încântat, am mai găsit unul aici. Vă dați seama că nu-mi convine să merg la magazin să dau 40 de lei pe 1 kg, 40-80 de lei pe 1 kg din acești bureți pe care pot să-i culeg eu cu mâna mea. Din păcate, legislația din România nu mai permite recoltatul ciupercilor nici pentru consum propriu. Înainte aveam dreptul să culegem 2 kg de ciuperci din orice specie pentru consum propriu din pădurile Direcției Silvice, deși Direcția Silvică administrează pădurile statului, care de fapt și de drept statul însemnă noi, populația. Dar se pare că nu mai avem voie să culegem ciuperci din pădurile statului, din punct de vedere legal vorbind, din cauza că legile s-au schimbat, iar acum pentru a face acest lucru trebuie o autorizație de la Direcția Silvică sau, dacă nu, acordul proprietarului pădurii pentru a putea recolta aceste ciuperci. Dar nu prea am văzut ca să vină cineva să se ia de tine dacă mergi să culegi și tu 1 kg, 2 de ciuperci acolo pentru consumul tău propriu și pentru a-ți încânta papilele gustative. Eu nu sunt de părere că nimeni nu se va lua de dumneavoastră prin pădure dacă mergeți să luați câteva ciupercuțe. Nu poate fi nimeni absurd și să ia astfel de măsuri împotriva dumneavoastră. Deși amenziile sunt destul de mari, pot ajunge până la 5.000 de lei. Cunosc un caz în care o autoritate publică a sancționat un cetățean cu o amendă de 5.000 de lei pentru că omul respectiv venise să culeagă ghebe. Deci vă dați seama, dacă am ajuns să fim sancționați cu 5.000 de lei pentru un cules de ghebe, este destul de dificil. Așa. Dragilor, nu știu ce să vă mai spun despre acest gălbior. Noi căutăm în continuare, să sperăm că mai găsim ceva pe aici, alte ciuperci. V-am spus că are o valoare gastronomică foarte, foarte ridicată, că îl puteți consuma sub orice formă doriți dumneavoastră și că este ușor de identificat, el fiind foarte greu de confundat cu alte specii toxice, cum este iuțarul, de exemplu, care lăptosul sau acel burete alb din care curge un lapte foarte iute, acela poate fi confundat foarte ușor cu o specie care este mortală, care este foarte toxică. Codru-i frate cu românul, așa cum se spunea odată. Codru a oferit strămoșilor noștri adăpostul necesar când eram cotropiți sau atacați de diferite popoare. Codru a oferit căldură, Codru a oferit totodată hrană prin vânatul lui, dar mai ales prin ciupercile pe care le ține. Cunosc oameni care culeg foarte multe ciuperci, care le pun la borcan, care le congelează pentru iarnă. Apropo, gălbiorii merg spălați sau pur și simplu să-i lăsați așa și puși la congelator și puteți avea și peste an. Despre faptul că ei conțin foarte multe vitamine, despre faptul că ei conțin foarte mulți nutrienți, despre faptul că ei au niște particularități antitumorale, că stopează tumorile, că sprijină sistemul imunitar și că acționează ca un blocant al dezechilibrelor. Ia mă uitam aici să vedem, am găsit o pitoancă. Haideți să vă arăt ce este o pitoancă. Să o rup pe noi de aici de jos. Uitați, asta este o pitoancă, este tot o specie de boletus, decât că piciorul este ușor negricios și este ușor cauciucat. Suprafața de sus este puțin mai bulbucată, iar ea prezintă un colorit cafeniu. Este una din speciile boletus care crește în special la plop
sau la carpen. Este comestibilă, dar din păcate are o textură foarte grosieră. Este o ciupercă ce își schimbă culoarea foarte repede, iar eu nu o recomand pentru a fi consumată. Pentru a fi consumată aș recomanda doar speciile de Boletus, care se găsesc: Boletus edulis, Boletus auris, Boletus pinopolis, Boletus regius și Boletus estivalis și așa mai departe. Probabil că o să facem un videoclip despre fiecare în parte și o să vă povestesc câte ceva despre particularitățile lor, cum îi identificăm și cum îi deosebim de celelalte specii care pot fi otrăvitoare, dăunătoare. Încă un pont pe care aș vrea să vi dau, de fapt nu este un pont, este un sfat. Aveți mare grijă când mergeți în păduri sau în zone. Una din cauza animalelor sălbatice, din cauza urșilor în special, pentru că în ultimul timp s-au înmulțit foarte mult și sunt destul de periculoși și omul nu mai reprezintă vârful lanțului trofic și vă vor face rău dacă vă întâlniți cu ei. Vedeți că am un videoclip pe canal în care vă învăț cum să țineți animalele sălbatice la distanță. Vă pot explica în mare și acum. Nu vă aventurați prin tufișuri, faceți gălăgie când mergeți și niciodată să nu aveți mâncare la voi. Dacă ați observat, unii dintre voi ați văzut astă iarnă s-a întâmplat pe pârtie la predeal, când au ieșit de vreo câteva ori ursul pe pârtie. Acolo, în primul caz, a fost vorba despre mâncarea pe care o avea un turist în rucsac. Până n-a lăsat rucsacul jos, ursul nu s-a lăsat de el. Pentru că animalele sălbatice în general simt mâncarea de la distanță și în special ursul. Un măr poate fi simțit de un urs de la 7-8 km și asta nu va împiedica sub nicio formă să vină și să-l ia de la dumneavoastră. Adică nu are simțul proprietății. Dacă l-aveți în buzunar sau în rucsac sau unde l-aveți dumneavoastră, ursul va vedea doar mărul, nu vă va vedea pe dumneavoastră. Și tocmai de aceea vă sfătuiesc să nu aveți mâncare la voi. Dacă puteți să mergeți și cu un cățeluș după dumneavoastră, este cu atât mai bine, dar aveți grijă că s-au înmulțit și fermele și stânele, așa cum le spunem noi, iar câinii acestora reprezintă de asemenea un real pericol pentru noi toți. Am un videoclip pe canal în care vă explic și acolo în mare cum puteți să țineți câinii de stână la distanță sau cum puteți să vă apărați pur și simplu de ei, pentru că de asemenea sunt foarte periculoși. Vă sfătuiesc pe cei care puteți să mergeți în natură, să vă conectați oarecum cu ea, pentru că vă va face extraordinar de bine. Vă veți simți minunat. Eu 2 ore, 3 ore pe zi merg în pădure. De foarte multe ori îmi iau și familia cu mine și sunt înțelegători și sunt mulțumiți și totodată a început și lor să le placă să meargă în aer liber, să ne simțim cât mai aproape de aceste minunății pe care le-a lăsat Dumnezeu pe pământ. Dragilor, se pare că nu am mai avut noroc, am mai căutat vreo 2 ore, nu am mai găsit nimica, dar înțeleg acest aspect pentru că totuși este început de sezon și cu siguranță vor fi mult mai mulți bureți. Vă promit că vă voi mai face videoclipuri despre fiecare specie de burete în parte, de ciupercă. Vă voi prezenta și ciupercile care sunt otrăvitoare și care vă pot face foarte mult rău, pentru că m-am gândit că ar fi bine ca pe canalul meu, dar fiind un canal de ponturi, să rămână acolo și videoclipuri despre aceste ciuperci, pentru că dacă tot le cunosc, de ce nu aș împărtăși toate informațiile cu dumneavoastră. Oricum, aceste minunății sunt extraordinare pentru sănătatea dumneavoastră, sunt extraordinare pentru sistemul dumneavoastră imunitar, vă motivează să ieșiți în natură și este un lucru foarte bun. Eu am ajuns la un luminiș care îmi indică prezența mașinii undeva mai departe, mai am de mers vreo 10 minute și sper că v-a încântat acest videoclip, deși nu a fost unul foarte spectaculos. Dar pe mine m-a încântat natura, m-a încântat aerul curat și sper că și pe dumneavoastră v-a încântat aceste ieșiri ale mele în natură și sper să nu vă deranjeze acest aspect. Chiar m-aș bucura dacă în comentarii mi-ați lăsa un feedback și mi-ați spune dacă doriți să continui cu aceste videoclipuri. Merg acasă să-i gătesc, dar pentru a vedea o rețetă simplă vă invit pe canalul meu TB Tips Food Fever, unde o să pun diferite rețete de mâncare și o să fac diferite videoclipuri atunci când merg să gătesc în natură, atunci când merg să gătesc la cabană, dar nu numai, și când gătesc acasă. Va fi un videoclip pe care îl voi dezvolta începând cu luna decembrie a anului acesta, dar până atunci voi mai posta sporadic câte un videoclip despre diferite ieșiri de ale mele.
Iar până la următorul material, eu vă doresc tot binele din lume și nu uitați, ciupercile întotdeauna au reprezentat o sursă de hrană extraordinară pentru poporul nostru, dar ciupercile sunt cele mai bune alimente pentru sistemul nostru imunitar. V-am pupat!